Țărâncuța cea isteață. A fost odată un om sărac, și omul acela trăia într-o căsuță mică, alături de fata lui cea isteață. Într-o bună zi, veni fata la taică-su și îi spuse: Tată, de acum sunt și eu mare și nu mai trebuie să-mi porți de grijă. Hai să cerem împăratului o bucată de pământ pe care să o muncim împreună ca să scăpăm de sărăcia asta. Țăranului îi se lumină fața văzând ce fată harnică și cu minte a crescut. Au mers ei la împărat, iar acesta a rămas impresionat de simplitatea și cinstea lor, astfel încât le-a dăruit un pogon de pământ. Plin de nădejde, țăranul și fiica au început să are cu spor bucata de pământ. Pe la jumătatea arăturii, când s-au oprit să-și mai tragă sufletul, au văzut ceva strălucitor îngropat în pământ. Era o piuliță de aur pe care fata o curăță cu grijă și zise: Dumnezeu s-a milostivit și de noi. Cu banii luați pe ea putem să ne cumpărăm un cal să ne ajute la pământ și o vacă să ne dea lapte. Ba, eu zic să o ducem în dar împăratului, pentru că ne-a dat pământul. Dacă nu era el, nu găseam nicio piuliță. Trebuie să fim recunoscători, Împăratul are visteria plină cu aur zise fata. și dacă îi duci doar piulița o să creadă că ai oprit pisălogul pentru tine. Mai bine facem cum spun eu. Dar țăranul nu luă în seamă vorbele fetei și se înfățișă înaintea împăratului. Prea mărite împărate, ți-am adus în dar această piuliță de aur pe care am găsit-o pe pământ, pe care ni l-ai dat să lucrăm. Împăratul se uită la piuliță, se uită la țăran, apoi zise răstit: Ce să fac cu piulița fără pisălog? Să faci bine să-mi aduci și pisălogul, altfel va fi vașamar de tine. Țăranul se jură că n-a găsit niciun pisălog și de unde să-i aducă el unul, dar împăratul se enervă și îl trimise la închisoare. Poate acolo își va aduce aminte unde e pisălogul. După câteva zile, împăratul îl întreabă pe slujitor ce face țăranul. Măria ta nu mănâncă, nu bea apă, ci spune într-una: Vai mie, trebuia să-mi ascult fata. Intrigat, împăratul îl cheamă pe țăran la el și îl întreabă: Ce tot vrei să spui cu vaitetele tale? Ce ți-a spus fata? Păi mi-a spus că îmi fac singur necazuri. Dacă vă aduc piulița, o să vreți și un pisălog și nu o să mă credeți că nu am. Mâine să aduci fata la mine, mai zise împăratul. A doua zi țăranul se înfățișă cu fata înaintea împăratului. Acesta se uită cu luarea minte la ea și zise: Dacă ești așa de isteață, precum ești de frumoasă, eu te iau de nevastă, dar pentru asta trebuie să rezolvi o ghicitoare. Numai una? Îl înfruntă fata. O rezolv pe loc. Să vii mâine la mine, nici îmbrăcată, nici dezbrăcată, nici veselă, nici tristă, nici ziua, nici noaptea. Dacă faci asta, săptămâna viitoare facem nunta. Fata pleacă liniștită acasă. A doua zi, dis de dimineață, când noaptea se îngemânează cu zorii, țărâncuța puse pe ea doar un năvod de prins pești, luă o ceapă tăiată și pleacă spre palat. Însă înainte de a intra, își dădu cu ceapă pe la ochi, apoi păși să miață în fața împăratului. Acesta rămase mut de uimire, căci într-adevăr tânăra îi dezlegase ghicitoarea. Era nici îmbrăcată, nici dezbrăcată. Ochii erau înlăcrimați, dar fața îi zâmbea, iar cocoșii tocmai prinseră a cânta căci se crăpa de ziua. Săptămâna următoare a fost nuntă mare în împărăție. Țărâncuța cea isteață a devenit împărăteasă, iar împăratul era foarte încântat de alegerea făcută. Timpul trecea și toate mergeau strună. Dar iată că într-o zi se înfățișară în fața împăratului doi țărani care căutau o judecată dreaptă și povesti primul țăran că era în târgul de vite să-și vândă iapa gestantă, iar lângă el era un alt țăran care vindea doi boi. Se întâmpla ca iapa să-i fete chiar în târg, iar mânzul se ridică și merse așa cum putu lângă cei doi boi. Și atunci țăranul cu boii zise că e mânzul lui, că boii l-au născut. Împăratul îl întreabă atunci pe al doilea țăran, cel cu boii, ce are de spus? Mă jur pe cel mai sfânt că mânzul îmi aparține. Atunci al tău să fie,
hotărâ împăratul, convins de judecata lui corectă. Țăranul neîndreptățit ieși plângând în hohote. În curte se întâlni cu împărăteasa, care îl întrebă ce a pățit. Omul îi povesti de-a fi rapăr toată povestea și o rugă și pe ea să-l ajute. Împărăteasa, foarte milostivă, îl învață ce să facă, dar îl puse să promită că nu va spune nimănui cine l-a povățuit. Zis și făcut. A doua zi împăratul pleacă în vizită prin regat și văzu la un moment dat pe țăranul nostru cum pescuiește în mijlocul drumului în praf. Intrigat peste măsură, împăratul îl întreabă ce face acolo. Pescuiesc, Maria ta? A venit răspunsul. Cum să pescuiești dacă nu trece nicio apă pe aici? Foarte simplu, maestate. Dacă doi boi pot să fete un măz, atunci eu pot să pescuiesc în mijlocul drumului. Împăratul se schimbă la față și îl întrebă cine l-a învățat să răspundă așa. Țăranul nu a vrut să spună, dar când a fost amenințat cu închisoarea, mărturisi tot. Ajunse împăratul la palat cu o falcă în cer și una în pământ, de cum o zări pe împărăteasa îi spuse plin de mânie. Cutezi să-mi pui judecata la îndoială, să te duci de unde ai venit, de azi nu mai ești soția mea. Bine, bărbate, dar permite-mi să-mi iau din palat ce am mai drag și ce scânește cu mine un pahar de rămas bun. Împăratul încuvință și în acea seară au luat cina împreună. Au ciocnit apoi un pahar cu vin în care țărâncuța a pus o lichioară fermecată. De îndată ce împăratul a gustat câteva înghițituri, a căzut într-un somn adânc, de puteai să tai lemne pe el. Țărâncuța l-a înfășurat într-o mantie, apoi a rugat slujitorii să-l ducă în caliașcă și au pornit către căsuța cea mică la tatăl ei. Dimineața, când s-a trezit, împăratul făcu ochii mari, căci nu știa unde se află, dar soția lui, care îl veghea la căpătuiul patului, îi spuse: Stai liniștit, împărate, te afli în căsuța mea, dar să știi că nu ți-am nesocotit cuvântul. Am luat doar ce mi era mai drag din palat, adică pe soțul meu iubit, fără de care nu pot să trăiesc. Împăratul, cu ochii în lacrimi, își strânse soția la piept și îi zise: Era să fac cea mai mare greșeală din viața mea. Te rog să te întorci cu mine la palat, să judecăm și să domnim împreună. Și s-a dus vestea despre împărăteasa cea isteață peste mări și țări, iar ei au trăit în armonie și înțelegere mulți ani și poate mai trăiesc și astăzi. Dacă vă plac poveștile, vă rog frumos să vă abonați și să dați și un like. Mulțumesc!